Hei dragilor, ne vedem pentru prima dată pe anul acesta aici pe YouTube, așa că întâi de toate vreau să vă spun și eu la mulți ani, să aveți un an minunat și să fie așa cum vă doriți voi, să vă îndepliniți toate dorințele pe care poate deja vi le-ați pus și dacă nu este târziu, mai aveți timp suficient și bineînțeles vă doresc ca 2025 să fie un an și mai bun decât a fost cel anterior. Iar înainte de a trece la activitățile de astăzi, vreau să vă fac așa un scurt rezumat despre ce a însemnat anul trecut pentru mine și cum mi s-a părut per total, dar și ce gânduri am eu pentru anul curent. Întâi de toate vreau să vă zic că 2024 mi s-a părut un an bun pentru mine, dar nu a fost excepțional. Pentru că dacă mi-ați mai văzut mai ales vlogurile anterioare, știți că prin perioada de primăvară am avut suspiciunea aceea medicală, o suspiciune ca și cum aș avea leucemie, o boală extraordinar de gravă și în acea perioadă practic toată primăvara mea a fost distrusă, să spun așa, pentru că evident mă gândeam numai la acest lucru, făceam analize peste analize, controale peste controale, până am reușit să ajung la un medic și să mă liniștesc. Iar dincolo de asta, alt lucru negativ pe de o parte care mi s-a întâmplat a fost faptul că în iulie, în vară, mi s-a stricat vechea pompă de insulină. Dar pe de altă parte, lucrul acesta negativ a avut și o parte pozitivă, pentru că în acest fel, iar v-am arătat eu atunci în vloguri că am obținut o pompă de insulină nouă, mult mai performantă, care se conectează la senzor de glicemie și care în momentul de față mă ajută extraordinar de mult. Deci cumva treaba asta că s-a stricat vechea pompă nu e chiar un lucru așa negativ, să spunem. Da, m-a dat peste cap câteva săptămâni treaba asta la capitolul glicemii, dar per total a meritat, zic eu. Iar în rest, anul a decurs aproape așa cum mi-aș fi dorit. Am reușit să-mi îndeplinesc, să zicem, 80% din rezoluțiile pe care le-am avut eu pentru anul care a trecut, deci de aceea zic că a fost un an bun, dar nu super, wow, cel mai bun și chestii de genul. Iar acum, pentru anul curent 2025, mi-am făcut, bineînțeles, lista de dorințe, de obiective. V-am mai povestit la fel că sunt genul de persoană care încearcă să fie destul de organizată, lucrez cu mai multe agende și bineînțeles că la începutul fiecărui an îmi fac această listă ca să știu cam ce focus am eu în anul curent, pe unde vreau să mă îndrept, care e direcția mea, chestii de genul acesta. Și când îmi pun aceste obiective, le împart așa pe categorii, mă gândesc la categoria de chestii personale pe care vreau să le fac într-un an, la categoria de sănătate, pentru că pentru mine este cea mai importantă, v-am mai povestit, dar și la categoria profesională. Mie îmi place să-mi pun destul de multe obiective, le setez un pic mai sus, adică încerc cumva să mă provoc cât de cât să le ating, dar în același timp nu exagerez, pentru că încerc să mă păstrez cumva pe linia aceasta de realitate și să nu o iau complet razna, iar în felul acesta mă simt foarte, foarte bine în momentul în care reușesc să le ating, dar mai ales ținând cont de faptul că am avut o mică provocare. Cred că înțelegeți la ce mă refer și dacă nu v-ați făcut până acum această listă sau nu știu, nu obișnuiți, habar n-am, eu vă recomand să vă faceți, că nu aveți absolut nimic de pierdut, nu trebuie să vă puneți obiective din acestea colosale, nu știu, să urci pe muntele Everest sau mai știu eu ce. Pur și simplu țineți cont de ceea ce faceți voi în viața de zi cu zi și puneți-vă un obiectiv realist pe care să știți că puteți să-l realizați într-o anumită perioadă de timp, iar dacă vi se pare prea mult un an de zile, adică nu aveți un obiectiv pe un termen atât de îndelungat, puteți să vă puneți, de exemplu, un obiectiv pentru următoarele 3 luni și vedeți cum vi se pare, vedeți dacă reușiți să-l atingeți, dacă în felul acesta sunteți mai focusați pe el. Iar sfatul meu, dacă sunteți la început în chestia asta cu setarea obiectivelor, dar totuși vreți să o faceți și vă este puțin teamă, nu vă puneți mai mult de 3 obiective. Cum am zis, dacă le separați pe categorii, puneți-vă un obiectiv personal, unul legat de sănătate, că mă gândesc că asta e importantă totuși pentru toată lumea, și unul
profesional sau nu știu, legat de studii, de job, de ceea ce faceți voi în viața de zi cu zi. Iar legat de ceea ce îmi doresc eu pentru 2025, mai mult focusul meu o să fie pe partea de sănătate, dar și pe partea personală, pentru că vreau să fac câteva chestii, câteva modificări, îmbunătățiri pe aici prin casă, vreau să mai fac și o vacanță cu Paul, cel puțin o vacanță, să continui să citesc. Am continuat ca anul acesta să-mi pun obiectiv să citesc cel puțin 25 de cărți. Sper să-mi iasă și pe lângă lucrurile acestea îmi doresc, bineînțeles, să fiu mai prezentă aici pentru voi, în mediul acesta online, și pe YouTube, dar și pe Instagram. Așa că vă invit să mă urmăriți și acolo, în cazul în care petreceți de obicei timp pe această platformă. Mie îmi place foarte mult, mi se pare că v-am mai povestit pe Instagram. Există aceeași categorie de oameni, același public pe care îl am și aici pe YouTube și cumva rezonăm, adică mă simt foarte bine să mă deschid cu voi pe Instagram. Asta este ideea. Bine, să nu uităm, platforma principală pentru mine este YouTube-ul. Aici mă deschid și vorbesc cu voi cât vreau, pot să fac și clip de o oră, dar nu știu sincer dacă o să mai întâmple lucrul acesta, că totuși mă termină la editare. Dar clar îmi doresc ca pentru 2025 să mă vedeți mai mult aici pe YouTube. Acum, Doamne ajută să fiu bine cu sănătatea, pentru că, din păcate, asta mi-am dorit și anul trecut și nu am reușit să fiu chiar atât de prezent pe cât aș fi vrut, pentru că, am mai spus, am avut și episodul acela cu suspiciunea, plus alte mici probleme de sănătate care s-au rezolvat, dar care, din păcate, nu m-au lăsat să filmez, că, na, nu eram în starea necesară, bineînțeles. Deci, da, cam asta îmi doresc eu pentru 2025, așa, în mare. Dacă vreți cumva să împărtășiți cu noi ceea ce este prioritar pentru voi în acest an, aștept să scrieți în secțiunea de comentarii, o să citesc cu drag toate comentariile voastre și aștept să scrieți dacă obișnuiți să vă faceți o astfel de listă de dorințe, de obiective. Spuneți cum vreți voi, nu este nimic greșit dacă nu îți faci o astfel de listă, Doamne ferește, fiecare își trăiește viața așa cum consideră că este cel mai bine pentru el. Eu așa m-am învățat de la vreo 17 ani, ceva de genul, și așa continui, că am văzut că dă rezultat și de asta. Iar acum, legat de activitățile de astăzi, după cum se poate observa în spatele meu, încă am bradul, încă am decorațiunile de Crăciun, casa mea încă nu a trecut pe modul acesta de 2025. Așa că îmi doresc ca astăzi să scăpăm de toate decorațiunile de Crăciun, sper să-mi iasă. Mi-a adus Paul din magazie cutiile în care să le depozităm din nou și vreau să facem și curățenii astăzi, să vedem dacă avem timp să punem și alt decor care nu e de Crăciun, e un decor așa simplu pe care îl folosesc eu de obicei în tot timpul anului, nu e ceva festiv sau chestii de genul, dar înțelegeți voi. Și ar trebui în weekendul acesta să mergem să facem și câteva cumpărături alimentare, deci ar trebui să avem și haul. O să dăm o fugă până la farmacie, că mi s-a terminat suplimentul de fier și mai vedem. Așa că, haideți să ne apucăm. Cred că o să încep chiar cu bradul, că e principala chestie pe care o vedeți aici în cameră. Și haideți să-i dăm bătaie. Take a real close look now. Soon you'll realize you don't know what's coming down. I got you hypnotized. Take a real close look now. I'm going to show you how. I'm about to get down. So keep it up right now. So keep it up. So keep it up with me. I need to move. I need to feel the beat. Don't be a fool. You wanna hang with me. Life isn't easy. You gotta roll the dice. You wanna change. Join the paradise. So bring it on if you wanna hang with me. Alright. You know I know we kick it like no one else. We kick it like no
rezolvat cu decorațiunile de Crăciun și cu bradul, le-am strâns pe toate, iar între timp am mâncat și eu de prânz pentru că mi se făcuse foarte, foarte foame. Iar acum o să mă apuc să fac curățenie. Vreau să aspir întâi de toate canapeaua, să îmbrac pernele cu fețele de perne obișnuite pe care le folosesc eu în restul anului, să șterg praful, să mai aspir pe aici prin casă, să aspir și covorul acesta că s-a mai scuturat din acelea de la brad. Deci de asta ne ocupăm pentru următoarea oră, tind să cred că o să-mi ia cel puțin o oră, să vedem. Și mi-am amintit că nu am în casă decorațiunile pe care le folosesc eu de obicei pentru restul anului. Mi se pare că sunt în magazie, nu știu foarte, foarte sigur, așa că o să mă uit de ele în momentul în care o să le ducem pe cele de Crăciun și probabil le punem mâine. Nu știu, vedem. Haideți să ne apucăm de curățenie. Am terminat și între timp nu v-am mai zis, dar am băgat și două mașini la spălat, așa că am stat și cu scosul rufelor, întinsul lor și chestii de genul acesta, dar am reușit să le termin pe toate. Bineînțeles că s-a făcut seară între timp, este deja beznă afară. Iar pentru restul serii, ce vreau să mai fac este să fac baie, să mă spăl și eu părul, să îmi pun și eu o mască pe față, că am nevoie. Deci, practic, să mă relaxez un pic. O să mă uit la serialul pe care îl văd eu în acest moment. De fapt, este un mini-serial, are 4 episoade, dacă nu mă înșel. Se numește La Palma, sper că am zis bine, este vorba despre o insulă pe care se produc niște evenimente din acestea în stilul catastrofe naturale și cum afectează ele. Și chiar m-a prins super repede, am văzut primul episod aseară și acum cred că mai am doar un episod și gata, îl termin. Deci da, chiar îmi place mult și vi le recomand dacă vă plac genul acesta de seriale. Și apropo de ziua de astăzi și de activitatea pe care am făcut-o, evident că nu am mai avut timp să mai mergem și la cumpărături, din păcate, așa că mâine trebuie neapărat să-mi fac timp să ajung măcar la Lidl și la farmacie ca să iau ce am nevoie. Și mâine aș vrea să și gătim, dar să vedem acum ce zice și Paul, ce plănuiește și el pentru ziua de mâine, pentru că este duminică. Dar în principiu, după toată mâncarea aceasta de sărbători, vă zic sincer că prefer acum niște mâncăruri mai fără carne, așa că o să fac o ciorbă de legume și mai am nevoie de câteva ingrediente și bine ar fi să o și prepar mâine, chiar am și poftă de ea și o să vină la fix după toată mâncarea grea de sărbători. Să știți că nu am exagerat de sărbători cu mâncarea. Bineînțeles, Cookie apare în cadru, dacă cumva vă era dor de el. I-a crescut și mai mult blănița în momentul de față. Bine, nu complet, că știți că l-am tuns destul de des anul trecut, dar i-a crescut destul de bine, dar îl mai lăsăm în pace, încă nu îl tundem pentru că este destul de frig. Mă rog, nu scoatem din casă, dar înțelegeți voi. Încă lăsăm în pace până în primăvară cel puțin, nu îl mai stresăm cu tunsul. Și revenind la ceea ce spuneam, nu am exagerat cu mâncarea de sărbători, iar în perioada aceasta chiar am reușit să slăbesc vreo 2 kg, ceea ce este bine, zic, pentru că de obicei știți că de sărbătorii punem pe noi, nu scoatem. Și apropo, sper că ați avut și voi sărbători frumoase alături de cei dragi, că v-ați bucurat
bucurat de ele și de timpul acesta liber. Știu că au fost mai multe libere care cumva s-au legat. Bine, la unii oameni știu că s-au legat cu weekendul și toate cele, dar la alții din păcate nu. Dar sper că ați petrecut sărbătorile fericiți și așa cum v-ați dorit voi. La noi a fost super ok. De Crăciun a fost și mami în țară, de aceea nu prea am postat sincer în decembrie. Iar de Revelion am petrecut la socrii mei și apropo de mami, să știți că o să revină înapoi în România în ianuarie, deci poate reuși să filmez vreun vlog cu ea. Nu știu ce să zic, așa că vedem, vă țin la curent, dacă e ceva o să vedeți că apare pe aici. Cam atât pentru ziua de astăzi, mă duc să mă demachez și eu, să fac baia și ne auzim mâine. Dragilor, astăzi mergem la cumpărături, așa că imediat cum mă întorc o să vă arăt ce am cumpărat. O să avem un haul din acela alimentar și cred că o să mergem doar la Lidl. Am făcut deja lista de cumpărături, nu sunt foarte multe, așa că sper să le găsim pe toate acolo. Deci revin mai târziu cu haul-ul sau mă rog în câteva secunde pentru voi. Ei bine, acestea sunt toate cumpărăturile pe care le-am făcut, iar în cele din urmă ne-am dus doar la Lidl, că am găsit acolo tot ceea ce ne trebuia și bineînțeles că am mai luat și chestii extra pe lângă lista de lucruri de luat, dar nu-i nimic. Și începem ca de fiecare dată din partea stângă, unde pun eu în general fructele și legumele. Și am luat așa un mănuchi din acestea de banane, mai verzi, bineînțeles, v-am obișnuit cu lucrul acesta în cazul nostru. În continuare, kilogramul de banane la Lidl este 7 lei. Am descoperit, cred că de vreo lună de zile, dacă nu mă înșel, perele acestea la ei. Le găsim acum la vreo 7,80 lei kilogramul și sunt niște pere destul de măricele și de verzi și de tari. Nu sunt foarte dulci, mai spre deloc aș putea spune, mai ales dacă nimeriți o pară din aceea super verde și mai deloc necoaptă. Și ghiciți ce? Mie îmi plac foarte mult în felul acesta, nu îmi plac perele acelea care sunt extrem de coapte și de zemoase, plus că acelea cresc foarte mult glicemia, dar de fiecare dată când mănânc o astfel de pară și o cântăresc și calculez carbohidrații, nu pot să o calculez la 20 de carbo cât are teoretic 100 de grame de pere, pentru că acestea nu sunt dulci și practic le calculez undeva la vreo 15 carbo pe 100 de grame, ceva de genul. Am luat și strugurii aceștia roze, care arată foarte bine. Îmi plac strugurii care au așa boabele acestea mari. Erau la 11 lei kilogramul și noi am dat vreo 13 lei pe ciorchinele acestea, care este efectiv imens, deci de-abia aștept să-i spăl bine și să-i mănânc. Am luat și o plasă de lămâi să fie aici în casă, a costat 4 lei și sunt 4 lămâi înăuntru. Ia asta să vedem câte grame zic ei că ar avea. 500 de grame. Avem și niște ardei capia. Am luat 2 pentru că de 2 am nevoie în următoarea săptămână. Pe unul o să-l și punem astăzi la ciorba de legume pe care v-am zis că vreau să o facem împreună și pe celălalt cred că o să-l folosesc la un orez, mă mai gândesc. Iar kilogramul de ardei capia este 15 lei la Lidl. Am luat și un castravete Fabio, găsim bucata la 3,30 lei. Am încercat să aleg unul care este așa mai tare, să nu fie din acela moale la capete și acesta mi s-a părut cel mai ok. Tot pentru ciorbiță am luat și un dovlecel din acesta, dar din păcate nu am reușit să găsesc unul mai copt și de aceea îl vedeți pe acesta destul de verde, dar hei, asta este, nu-i nimic, o să-l punem la ciorbă și o să meargă la fix, zic eu. Iar kilogramul de dovlecei este acum 10 lei. La o mică ofertă am găsit salata aceasta de icre și am luat varianta de crab și cu ceapă, 150 de grame și a fost
3 lei. La fel, voiam niște icre și am zis să le recumpăr pe acestea. Le-am mai luat înainte și știu că sunt bune. Am recumpărat și untul acesta german, îi spun ei, cu 82% grăsime. Are 250 de grame și îl găsim în jur de 13-14 lei, 13 lei și ceva mai exact. Nu l-am mai cumpărat de ceva timp pe acesta și am zis să-l iau din nou ca să vedem cum e treaba cu el. Vreau să-l folosesc și așa pur și simplu pe pâine prăjită dimineața, dar o să-l includ și în diverse rețete. Am găsit la ofertă și crema mea de brânză preferată de la Lidl. Este vorba despre aceasta de la Milbona, în varianta naturală, cum spun ei, originală, mă rog, cu ambalajul acesta cu albastru. Credeți-mă că este genială și dacă vă place brânza Philadelphia, tot așa, aceea în varianta clasică originală, o să vedeți că aceasta are un gust destul de asemănător cu Philadelphia și are și un gramaj destul de bun, mai exact 200 de grame. De obicei costă în jur de 7,50 lei, deci și așa prețul este unul foarte bun pentru acest gramaj și am găsit-o acum la ofertă la 6 lei. Am luat și o pungă de legume din acestea mexicane congelate, 450 de grame, costă 4 lei în continuare punga. De obicei țin o astfel de pungă la congelator și când vreau să mai mănânc niște legume, le fierb, le dau cu puțină sare, o linguriță de ulei de măsline și sunt gata. Am luat și sucul acesta de la Solevita, l-a ales Paul că este pentru el. Un suc tropical cu mai multe arome, după cum puteți observa, și l-am luat gratuit, că v-am mai spus că dacă folosiți aplicația celor de la Lidl, atunci când vă cumpărați chestii de la ei, acumulați anumite puncte, sume de bani, să zicem așa, și la o anumită sumă puteți să vă luați câte ceva gratuit. Am recumpărat și cârnații aceștia grill de porc. Cred că vi-am mai arătat în ultimul haul alimentar, dar nu mai sunt foarte sigură. V-am spus că i-am descoperit acum câteva luni, cam așa, când am fost în vizită la socrii noștri și mi-au plăcut foarte mult, chiar nu mă așteptam să fie atât de gustoși. Nu sunt picanți sau ceva, cel puțin cei care vin exact în varianta aceasta, și chiar sunt foarte buni. Sunt așa puși pe un băț, cred că se vede, și puteți să-i faceți pe grătarul normal, dar eu îi fac pe tigaie din aceea grill în casă, îi pun capac și se fac la fel de bine. Iar în cazul în care mi se pare că nu s-au întrepătruns bine pe aici, pentru că practic sunt sub forma aceasta de cerc, așa, de inele, nu știu cum să explic, ca un fel de melc, gata, am găsit termenul, pot să-i bag și la cuptor. Deci puteți să-i faceți fără ulei, fără nimic altceva, îi băgați la cuptor pe o hârtie din aceea de copt și sunt gata și sunt perfecți, vă garantez eu. Sunt aici două bucăți din acestea mari, în total au 500 de grame și costă 13 lei. Pentru casă am recumpărat cutia de șervețele din acestea uscate pe care le folosim noi, le pun în suport din acelea de șervețele. Varianta de 200 de bucăți, deci pachetul mare, care costă 7 lei în continuare. Am cumpărat și dischetele acestea demachiante pe care le vedeți mereu la mine, atât în haul-uri cât și în clipurile cu produse terminate. Vă arăt că le consum în întregime. Sunt înăuntru 140 de dischete și costă doar 3,60 lei pachetul ăsta, deci mi se pare foarte bun prețul. Și tot la un preț mic sunt în continuare și șervețelele acestea umede pe care v-am spus că le folosesc pentru a șterge soaciuri sau diverse suprafețe prin casă și costă doar 2,80 lei. Cred că am zis, nu știu sigur. Și sunt înăuntru 72 de bucăți. Am cumpărat și ouăle acestea. Am mai luat ouă de la Lidl, dar nu în această variantă. Am zis să încercăm să vedem și cum sunt ouăle de la găini crescute în aer liber. Da, mă rog, nu știu, vom vedea. Sunt ouă de mărimea M, cum îi spun ei, și să vă arăt cum arată. Așa se prezintă. Mi se par destul de ok, să zicem așa. Nu am mai apucat să mai ajung la bunica mea, am rămas fără ouă și vreau să fac niște ouă fierte sau o omletă, nu știu cum mă mai gândesc eu, și am zis să le luăm pe acestea, să le încercăm și pe ele. Iar cofragul acesta de 10 ouă a costat 11,50 lei și am luat și câteva snack-uri să le avem pe aici prin casă, când ne mai uităm la un serial, un film, ceva. Întâi de toate, un fel de bruschetti, nu mai știu cum se numesc, mă rog, dar în varianta aceasta de la brandul Snack Day, brandul de la Lidl, 140 de grame, au costat 5 lei și am ales varianta cu usturoi. Cred că este un fel de variantă clasică la aceste bruschete. Chiar sunt curioasă să văd dacă sunt bune. Am luat și o pungă de pufuleți din aceștia Star cu gust de arahide și alune. 3,60 lei a fost punga aceasta mare de 80 de grame. Și o pungă imensă de pufuleți simpli cu sare, tot așa de la brandul acesta din Lidl. 1,50 lei costă doar
punga aceasta imensă. Și cam acestea au fost, dragilor, toate cumpărăturile. Iar acum o să ne apucăm să gătim ciorbița de legume de care v-am spus și ieri. Ne vedem și ne auzim a doua zi, pentru că ieri, în mare parte, am stat să ne relaxăm, am stat în pat, am mai citit pe aici și chestii de genul și am făcut și ciorbița, așa cum v-am spus, iar apoi ne-am pus și noi, am mâncat, m-am pregătit de somn și cam asta a fost ziua de ieri și de aceea nu am mai apucat să mai discutăm. Deci, practic, ciorbița am făcut-o cumva așa mai spre seară, dar mă bucur că am reușit să o fac. Iar astăzi mi-a adus Paul în casă decorul pe care îl foloseam eu de obicei în restul anului, așa cum v-am spus, așa că o să aranjăm câteva floricele în vazele pe care le am pe aici și să vedem dacă mai am și altceva, dar nu cred. Deci vreau să terminăm efectiv cu decorarea, să știu că am pus totul la punct, este totul în regulă. Aseară mi-am amintit că am uitat să schimb și fața de masă de la bucătărie când v-am filmat haul-ul, așa că după ce am terminat de filmat am lăturat-o, am pus-o la spălat și am aranjat masa fără ea, bineînțeles. Și în același timp mi-am dat seama că ar trebui să mut din nou cănile de Crăciun. Efectiv, uitasem de ele, așa că iară trebuie să mă urc la dulapurile din bucătărie, să fac schimbul acesta, să aduc cănile normale, să zic așa, cele care nu sunt festive și gata. Gata, termin cu tot decorul acesta de iarnă, de Crăciun, de sărbători și, așa cum v-am zis, în sfârșit pot să mă concentrez pe noul an. Dar înainte de a ne apuca de lucrul acesta, vreau să vă arăt că mi-a sosit o nouă comandă și nu am apucat să o deschidem împreună. Comanda mi-a sosit, cred că pe 3 ianuarie, dacă nu mă înșel, și a stat câteva zile nedesfăcută, credeți-mă că nu am avut timp de ea, dar ne ocupăm astăzi. Este vorba de comanda dată din primul catalog Oriflame din 2025, de care sunt foarte, foarte entuziasmată, așa că haideți să vă arăt ce mi-am cumpărat. Între timp m-am hotărât să desfac cutia ca să nu fac zgomot, plus că filmez cu camera direct, adică o țin într-o mână și nu prea aș reuși să deschid cutia cu o singură mână. Așadar, este comanda dată din acest catalog, care mai durează până pe data de 18 ianuarie inclusiv și voiam să vă zic că în perioada aceasta, că s-ar putea să vă încadrați în momentul în care postez eu clipul acesta pe YouTube, există o ofertă super șmecheră extra catalog. Așadar, toate produsele din catalog la prețurile pe care le vedeți aici au până pe 11 ianuarie o reducere suplimentară de 15% și aceasta se aplică în dreptul fiecărui produs pe care voi îl adăugați în coșul de cumpărături, pe lângă reducerile acelea de care vă spun eu de obicei. Așadar, dacă vă creați acum un cont din acela nou de client VIP, să spunem, la prima voastră comandă de cel puțin 100 de lei o să aveți 15% reducere de bun venit, deci reducerea standard, 20% reducere suplimentară pe care o puteți folosi la următoarea voastră comandă timp de 3 campanii, vi se aplică și un voucher de 15 lei pe prima comandă și în același timp, dacă puneți comanda, v-am zis, până pe 11 ianuarie, o să beneficiați și de 15% reducere suplimentară. Deci, practic, fiecare produs o să-l luați la un calcul simplu cu 30% reducere până pe 11 ianuarie. Mai aveți și reducerea aceea de 20% care se adună în portofelul vostru virtual și voucherul de 15 lei. Așa că eu zic că e super profitabil dacă vreți să vă comandați ceva de la Oriflame și chiar aveți ce să găsiți în catalogul 1, deci vă invit să-l răsfoiți. Ca de obicei o să găsiți linkul pentru a vă crea cont sau pentru mai multe informații atât în descrierea acestui videoclip, dar o să vi las eu și într-un comentariu fixat. Iar acum,
hai să trecem la produsele mele. Deci, o să încep cu pachetul de lansare, cu acel pachet pe care îl putem cumpăra înainte, dar cu produse care vor apărea de-abia în următoarea campanie. Deci acesta are noutăți ce vor apărea de-abia în campania 2. Și pachetul de lansare conține așa: o cremă de mâini dintr-o nouă variantă, Beautiful sau ceva de genul acesta. Îmi place foarte mult cum arată, dar din păcate nu știu dacă o să o păstrez pentru mine, pentru că v-am mai zis că pielea mea este destul de sensibilă și predispusă la dermatita atopică și nu pot să folosesc din păcate în orice moment cremele acestea parfumate, dar când se poate folosesc și eu ce am pe aici. Dar eu am luat pachetul de lansare pentru aceste două parfumuri, care sunt vedetele din punctul meu de vedere, deoarece s-a relansat parfumul Miss Giordani și parfumul Mr. Giordani. Acum sunt ambele apă de parfum, pentru că înainte acesta, dacă nu mă înșel, era apă de toaletă. Mirosul, din câte am înțeles, este același și s-a îmbunătățit ambalajul. Așadar, haideți să le desfacem și să vi le arăt mai bine. Și apropo, și cutiuțele sunt schimbate. Uitați ce cutie frumoasă are acum Miss Giordani. Mi se pare foarte, foarte frumoasă. Și cea de la Mr. Giordani arată tot așa, ceva de genul, este parcă mai luxoasă. Așa arată cel de damă. Sticla este ușor schimbată, ambalajul acesta, tot la fel parfumul mi se pare că și el arată mai luxos, mai elegant, mai rafinat. Și haideți să vi-l și descriu. Eu deja l-am pulverizat mai devreme, că eram foarte curioasă. Din punctul meu de vedere, mi se pare că miroase la fel cu vechiul Miss Giordani, pe care probabil îl știți și voi, doar că parcă e un pic mai intens cumva mirosul acesta. Nu știu dacă mi se pare asta pentru că parfumul este efectiv nou, acum desigilat, sau pur și simplu i-au îmbunătățit cumva mirosul acesta și de aceea miroase un pic mai pregnant, aș putea zice, dar un pregnant din acesta așa dulce, ușor floral, fructat și din câte mi-amintesc parcă are mango, neroli. Oricum găsiți toate informațiile în catalogul 2, iar cel de bărbat arată în felul acesta. El chiar că mi se pare că arată și mai bine. La acesta parcă se vede diferența mai mare de ambalaj, de design al sticluței și haideți să vi-l descriu. Din nou, și aici mi se pare mirosul mult mai intens decât era înainte și cumva parcă un pic mai dulce, sau nu știu dacă mi se pare mie chestia asta. Îmi place, sper să-i placă și lui Paul la fel de mult. L-am mai luat înainte în varianta veche și știu că l-a folosit cu drag, dar să vedem ce spune și despre acesta și dacă va vedea vreo diferență la capitolul persistență, pentru că v-am spus, acum este apă de parfum, deci promite să fie mult mai persistent decât era înainte. Iar în rest am să vă arăt produse pe care le-am recumpărat. Întâi de toate, aceasta este o pudră nouă din gama Giordani Gold. Este pudra aceea compactă pe care ați mai văzut-o la mine și poate o să ziceți cum adică ai recumpărat-o. Păi în prima dată am luat-o în catalogul trecut, în 17, când a și apărut. Am testat-o deja, mi-a plăcut foarte, foarte mult și am zis să o iau și din campania aceasta. Cam așa arată, nuanța mea este cea deschisă. Este o pudră compactă care promite să ofere mai multă rezistență machiajului, să facă fondul de ten să reziste mult mai bine, dar fără să încarce fața. V-am zis, mie mi-a plăcut, este o nouă formulă infuzată cu ser, mi se pare că este ușor așa mai hidratantă și parcă nu se vede mai deloc pe față, așa că dacă în general nu prea vă place să vă dați cu pudră din cauza acelui aspect pudrat, uscăcios să spunem așa, pudra asta ar putea să fie o idee foarte bună. Mi-am recumpărat și corectorul acesta din gama The One Everlasting, care îmi place foarte, foarte mult, vine cu burețel în capăt și eu am luat nuanța cea mai deschisă, se numește Cool Porcelain și are 5 ml și oferă o acoperire medie și nu încarcă zona din jurul ochilor, chiar îmi place mult de tot și are un preț super mic. Tot la categoria de machiaj mi-am recumpărat și tușul acesta Tip Stilo din gama Giordani Gold, care v-am spus că este tușul meu preferat de la Oriflame, cu care poți să trasezi rapid niște linii de tuș, să faci cele mai precise, cele mai subțirele linii de tuș, pentru că are vârful în așa fel încât te ajută foarte mult. Este și un negru intens care rezistă foarte bine, nu se întinde pe parcursul
cursul zilei, nu se fărămițează, unde îl pui acolo rămâne, așa că mie personal îmi place mult de tot și de aceea l-am recumpărat. Pentru Paul am recumpărat și parfumul Possis The Secret Man, pentru că este unul dintre favoritele lui, dar și favoritele mele ca o paranteză, iar în campania aceasta este la un preț atât de mic și cu reducerile de care v-am spus deja, puteți să-l luați la un preț și mai mic decât îl vedeți în catalog. Deci încă o dată vă spun, nu mai cumpărați produsele Oriflame la preț întreg, când puteți să vă faceți contul vostru și să plătiți un preț și mai mic, produsele să vă vină acasă la Easybox, unde vreți voi, atunci când le doriți voi. Și mi-am recumpărat și gelul acesta de curățare a tenului din gama Wellosophy, pentru că l-am terminat deja pe cel pe care l-am cumpărat și tot așa vi l-am arătat într-un unboxing, așa că l-am luat din nou acum că l-am prins la un preț mai mic. Vine cu pompiță, într-adevăr are o cantitate mai micuță de 95 de ml, e mai degrabă foarte bun pentru călătorii, dar îmi place mega mult, mai ales dimineața, curăță tenul într-un mod așa foarte blând și lasă pielea cumva mai fresh, mai revigorată, nu o simt uscată sau vreo senzație de iritație, ceva, chiar este super produsul ăsta. Am luat și două mostre de la noile parfumuri Miss Giordani și Mr. Giordani, puteți să le adăugați și voi pentru că avem cod la ele în catalogul 1, găsiți codurile. Iar aici, poate nu o să înțelegeți ce este, dar vă spun eu imediat. Știți că la fiecare comandă pe care o plasați la Oriflame sau dacă faceți anumite activități în aplicația Oriflame, anumite provocări pe care ni le dau ei, acumulăm un număr de inimi și acele inimioare pot fi schimbate în diverse produse, premii, accesorii, o grămadă de lucruri. Aveți de unde alege și apropo din campania 1 să știți că au băgat o mulțime de produse noi, ceea ce este super bine, printre care și trebușoara aceasta și stați așa să desfac și revin imediat. Și mă refer aici la un set de prosoape. Sunt 3 prosoape? Da. Eu am crezut că sunt 2, vă zic sincer, dar aparent sunt 3. Unul din acesta destul de măricel, unul mijlociu și unul micuț probabil pentru față și vin legate și cu funtița aceasta, deci îmi plac mult de tot. Evident că le-am luat pentru că sunt în nuanța aceasta de verde, care mie îmi place foarte mult, v-am mai nebunit eu cu verdele ăsta smarald. Bine, în lumina aceasta pe care o folosesc eu acum se vede un verde total anapoda, mult prea deschis la culoare, dar credeți-mă că este verdele de la canapeaua mea, nu știu cum, efectiv cum să vă arăt lucrul acesta. Îmi place foarte mult și materialul acesta. Nu sunt foarte grosuțe, dar nici subțirele, chiar mi se par destul de ok și că vor absorbi foarte bine apa. Și da, mi-am schimbat inimile cu aceste prosoape, pentru că v-am mai spus, îmi place mult culoarea și de aceea. Iar la final am lăsat să vă arăt și catalogul următor. Așa cum v-am spus, este catalogul de Valentine's Day, cel cu numărul 2, începe pe data de 19 ianuarie, deci din nou începe duminica acest catalog și catalogul 1 se încheie sâmbătă și acesta durează până pe 8 februarie, deci 3 săptămâni avem timp să îl răsfoim și să plasăm o comandă din el. Iar acum, haideți să terminăm cu decorarea. Am aici florile de care vă spuneam. Sunt destul de multe, dar sincer nu cred că o să le punem pe toate. Cred că o să aleg doar așa câteva dintre ele. Pun unele aici în sufragerie, unele în dormitor și cred că și în bucătărie, nu știu. Mă mai gândesc, așa că haideți să ne apucăm de treabă.
reușit în timpul acesta să fac tot ceea ce mi-am propus, ceea ce este super bine și am mai și lucrat. A trebuit să-mi iau puțin timp să rezolv câte ceva și chestia asta mi-a luat cam o oră și un pic aproximativ, iar acum s-a făcut seară, bineînțeles. Și cu ocazia aceasta o să încheiem și vlogul acesta, pentru că deja ne vedem și ne auzim de 3 zile, așa că sper că v-a plăcut, dragilor, că l-ați găsit interesant. Nu uitați să vă abonați la acest canal dacă nu ați făcut asta deja și dacă vreți să mai vedeți vloguri din partea mea, pentru că, așa cum am spus, în acest an plănuiesc să ne vedem mai des aici pe YouTube. Iar acum, la final, vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru vizionare și până la următorul videoclip vă las în partea aceasta alte videoclipuri interesante pe care să mergeți să le vedeți. Vă pup și vă îmbrățișez. Pa, pa!